Vă salut! Vă salut, dragii mei, toți băieții. M-a rugat fratele meu, Leu, de la Londra, să-i fac și lui pentru băieții lui și pentru familia lui frumoasă, să vă dea de sănătate. O strofă pentru David și pentru Robert, finul meu. Bineînțeles, două strofe frumoase pentru familia lui frumoasă și pentru noi toți care ne regăsim în aceste cuvinte. Bineînțeles că și sora mea Laura a intrat. Sora mea Laura a intrat în carantină. Cumnatul meu Dan. Îl salut și pe Ștefi de la Craiova. Băiatul lui Felix Mondialu. Îi trăiască familia. Pe Samuel, Ghiță, Marius. Și bineînțeles pe toți băieții care să uită. Și așa cum a rugat fratele meu pentru familia lui, pentru băieții lui și mai, bineînțeles că mai să face și o strofă specială pentru fetița lui care e pe drum. Să vie cu noroc și cu sănătate. Auzi, fratele meu. Doamne, cine mi-a schimbat viața? Doamne, cine mi-a schimbat viața? Băieții și nevasta mea, mă. Doamne, ăștia sunt norocul meu, ce mi-a dat Dumnezeu. Au, ce mi-a dat Dumnezeu. Auzi, frate mine, Leule. El Andreea e viața mea, norocul meu, ce mi l-a dat Dumnezeu. El Andreea e viața mea, mama la băieții mei, dar care mă mândresc cu ei. Auzi, frate meu, Leule. Doamne, eu am inima împăcată, Doamne, eu am inima împăcată, curând vine și o fată. Curând vine și o fată să îi fac viață frumoasă. Doamne, eu pe băieții iubesc, de fată o să mă topesc. De fată o să mă topesc. Andreea e viața mea, mama la copiii mei, dar care mă mândresc cu ei. Andreea e viața mea,
mama la copiii mei, care mă mândresc cu ei. Te pup, frate meleule, să-ți dea Dumnezeu sănătate, să-ți trăiască băieții și fetița care e pe drum. Și, domnilor, vă salut și să trecem cu bine prin perioada asta. Bineînțeles, pentru unii mai grea, pentru unii mai ușoară, dar Dumnezeu are grijă de fiecare dintre noi. Să nu uitați treaba asta. Vă pup și vă iubesc.